plăcut să fiu mereu înconjurată de oameni, să-i cunosc, să-i ajut, să învăț de la ei. Am moștenit această deschidere de la ai mei. Țin minte pe vremea comunismului frustrarea părinților pentru că nu se puteau exprima liber. Acum putem să o facem. Alegerea profesiei a venit natural. Asta înseamnă să fii avocat. Să fii în permanență conectat cu oameni, să cauți dreptatea pentru ei. Asta fac de 16 ani. Le înțeleg nevoile și găsesc soluții. Îi reprezint. În paralel, am dezvoltat un proiect de antreprenoriat în turism de la zero, într-o zonă frumoasă a țării, dar căreia statul nu îi oferea niciun fel de utilități și niciun sprijin. Noi, cetățenii, suntem într-un parteneriat cu statul. Eu mi-am făcut partea, statul nu. Eram înconjurată de prea multe nedreptăți care s-au adunat an după an. Anul 2016 a adus o brumă de normalitate odată cu guvernarea tehnocrată, după care a venit din nou haosul peste noi, din cauza unei clase politice vechi, puse pe căpătuială. Toate astea m-au făcut să ies în stradă. Într-o zi lângă guvern s-a aruncat cu gaze. Am simțit atunci frică. Frica de stat, un stat corupt care nu mi oferea siguranță. Am înțeles că depinde de noi să facem schimbarea. Acum facem o altfel de revoluție, revoluția bunei guvernări. Sunt Oana Cambera și candidez pentru Camera Deputaților în Ilfov. Locuiesc aici, alături de familia mea și știu problemele Ilfovului. Poluare, lipsa utilităților, școli neperformante, lipsa cabinetelor medicale și a spitalelor. Sunt afectată direct de poluarea de pe Balta Pasărea, de poluarea pânzei freatice. Lângă casa mea se face un bloc peste regimul de înălțime, pentru că legea are portițe. Pentru multe din aceste probleme am făcut sesizări. Degeaba până când legile nu devin mai bune. Știu cum trebuie schimbate, pentru oameni, nu împotriva lor. Proiectele mele în Parlament vor merge în 3 direcții: drepturile cetățenilor în raport cu statul, lupta împotriva poluării și susținerea antreprenorilor pentru a se dezvolta aici, acasă. Pentru asta mă voi implica cu toată experiența și determinarea mea. Știu, la fel ca voi, că hoția ne ține în loc de 30 de ani. De aceea, vin și vă îndemn să votăm pe 6 decembrie un Ilfov fără hoție.